Mai de-a lor? Face pe capul ăla de lucru. La final îți soare de la mai de-a lor ca să... Ăla n-are nevoie de și în ora de seară. Știu că sunt și persoane care vor fără nicio problemă. Ideea este că nu ne permitem nici cu modelele, pentru că trebuie să mergem totuși și în limita modelelor pentru a le face și ceva ce ne vrem ca toată lumea să fie mulțumită la final și în limita în care sunt, nu știu, noi zicem că sunt mai puțini care vor acel stil. Cel puțin de aici albastru în cap nu văd decât pe anul. Așa? Sau mai este Suziana acum care e verde sau violet. Macachi dove? Gli altri ciocchi vengono... La produsele cherate lisir, nu? La alea vă referiți? La cherate lisir, da? La cherate lisir, după cum am spus, deci este serul șiant, deci serul șiant, da? Care este pentru a îndrepta. Și este fluid ostilizant. Deci la părul dumneavoastră ăsta vă trebuie când lustați cu difuzorul, da? Stă creț, chiar dacă conține serafină. Așa, pe lista de prețuri nu este trecută această folie. Este pe stoc această folie, îmi cer scuze, nu știu precis, dacă e 40 de euro, 46 de euro de folie. 46, nu? 46 sunt clienți care și-au cumpărat-o. 46 de euro, le puteți le folosi, sunt pretăiate și destul de mare. În mod, adică are 50 de metri. Ia, nu știu. Dar toți ce este... Ce vă rog? Mama lor de microfon. Așa, ce vă rog este ca pe listele alea de comandă, da? Listele alea de comandă. Să scrieți, vă rog frumos, și numărul de telefon. E mai indicat. Avem vreo nelămurire în privința comenzii dumneavoastră, vă dăm un telefon, v-am întrebat ce acolo, ce nu înțelegem. Și puteți să ne spuneți, da? O folie termică pentru șuvițe, da? Allora, io ho fatto la mia prima base, ok? Le ciocche a seguirsi non le faccio cadere ma le sollevo. Faccio questo movimento e me le trasporto dritto a me. Deci partea de păr care o preia după aceea, după ce și-a dat baza, da, le ia și le pune la 90 de grade față de ceapa clientei pentru a... Acum v-am spus, la tunsoare vă pricepeți mai bine ca mine, dacă aveți ceva întrebări, spuneți-mi să vă explice, dar nu cred că este o chestie chiar de wow, încât nu știți poate deja sau așa. Pe lângă asta, ce am uitat să vă specific, acum prietenii noștri care se ocupă cu scaunele de genul acesta, asta este doar un model, ei au mai multe, da? Sunt o variantă refurbished și sunt la niște prețuri foarte convenabile. De exemplu, acesta care îl vedeți dumneavoastră aici, dacă nu mă înșel, e 130 de euro doar. Ăsta de aici, da? Sau celălalt, că e același model. Sunt modele între 100 și 300. Ucenicul e al nostru. Ucenicul e al nostru e în jur de 850 de lei. Cu tot cu TVA și complet echipat, adică cu tot cu chestii de astea, plus încă o chestie pentru fion, care se pune aici o chestie metalică, ca un suport de fion, sau astea pot fi scoase. Așa, iar v-am spus, cum vă spuneam cu scaunul, cine are nevoie, vorbește cu mine și trimite la persoana în cauză și găsește de la 100 până la 3-4 de euro și scape și tot ceea ce are nevoie. Adesso devi spiegare lui il suo taglio. Fatelo parlare. Ma tu che stai facendo indietro? Io metto la maschera. Metti la maschera a caso, Poi da? faccio la ricostruzione qua. Ah.
Deci Catherine o să aplice masca acolo pentru a nu totul pe aici și după aceea reconstrucția posibil să o facem aici, da? Ca să se vadă mai bine. Continuă fino sopra. Să continuă trăsarea până în sus. Acum m-a spus și trebuie bine ca mine. Da. De dacă știi să ceva din lungime, știi, am vorbit așa. Atâta timp cât nu mai am cu mașina, nu e nicio problemă. Da. Ea înainte a avut un bob făcut și de la cu mașina. Și atâta timp cât nu fii iar aici, e ok. Tutto sempre a punta di forbice, sempre di fronte alla ciocca. Da, el lucrează totul din vârful farfecii cât trebuie și viță. Acum, ce vreau să vă zic, apropo, salon Jolie de la Părticeni, unde sunt fetele? Așa. Se ziceți, Dani, că domnul cu scapele are ce dorește ea. Scapa aia unde învăț scaune. Deci găsiți la el foarte multe chestii interesante, da? La domnul cu scapele și cu scaune. Cine are nevoie, o să-i dau numărul de telefon. Și mergeți și vă alegeți. Pe noi ne ajută când îi pun la dispoziție scaunele astea oricând avem nevoie de la seminarii sau la prezentări de genul acesta. Așa, ce nu v-am prezentat din produse, vorbim de Gamma Therapy, da? Gamma Therapy este gama antimătreață și antipăr gras, da? La antipăr gras, ce este interesant? Pe lângă masca pentru scalp gras, da? La șampoane avem două modele. De ce? Pentru că problema se împarte când vine vorba de femei, da? Care au și părul gras se și vopsesc și la un dat părul devine uscat. Avem șampon pentru scalp gras, păr gras sau scalp gras, păr uscat. Pentru a putea delimita cât mai bine problema. La fel, la antimătreață, avem șampon pentru scalpul și părul gras, pentru mătreața grasă, și pentru părul uscat, da? Pentru mătreața uscată. Aia care sare așa plecul și ajunge pe umeri. Acum, întrebările la dumneavoastră. Mai puneți întrebări. Deja știți totul, nu? Trebuie ok. Înseamnă că mi-a făcut datoria. Pentru că până vine chiar cu capetilul încoace mai durează un picuț. Așa, întreba cineva care n-a înțeles bine, parcă lumința sau unde ești. Acolo. Masca capetil se poate aplica și pe decolorat pentru nuanțare, da? În loc de nuanțatoare, să spunem, da? Pentru că este și fără amoniac și putem da niște jocuri intense de părule. Păcat că nu avem albastru, da? Numai albastru nu este. Ok, i laterali li porto indietro. Părțile laterale, acum le tragem pe în spate pentru a efectua consoarea. Nu uitam acum ce să-i facem o Ana, nu? Deci, Ani o să-i facem, o să încercăm să facem pe o tunsoare tip bob, o să încercăm să facem ca și nuanță ceva cum e modelul de aici, da? Un 9.12 cu 10.17. Vedem noi la final. Așa, alte produse care le-am zis. Am zis tot? Cine mai are nevoie de cataloage, dacă vrea să se uite la cataloage de vopsele, se spună și să dea din mână în mână, până în spate la tatuare. O să observați pe listele de prețuri că toate produsele acestea, aproape toate, au gramajul 300 și cel de 1 litru, da? Ca să știți care puteți comanda. Ce am dat eu să zic și totuși eu zic că e ceva interesant, ar fi produsele de aici. Parte dintre voi le cunoașteți, da? Deja. Sunt produsele care se găsesc și în gramaje de 5.000 de mililitri, de 5 litri mai pe scurt, da? Avem șamponul. Cele mai bine vândute sunt șamponul cu extract de unde shea, unde calitate, și la fel masca cu extract de unde shea, cea de aici, care varianta la 5 litri arată exact ca o retușărea de val lavabil. Da? Dar să știți că e un produs foarte interesant și foarte bun. Clienții noștri pot confirma cei care au cumpărat deja.
Și în același timp îl găsiți și la varianta de litru. De exemplu, dacă veți, n-ați cumpărat până acum și vreți să-l încercați, luați un litru, încercați, vedeți cum este, da? Ca să vedeți cu care vă împăcați mai bine. Sau eventual pentru revânzare clienților. Așa. Acum. Pentru folosirea acasă, da? Spunem că efectuăm un tratament revive, da? Cel care o să vi prezint un pic cu chiar un pic mai încolo. Cel cu acid hialuronic și colagen, mai este ceva despre el. Există după aceea gama de gel de risir, care trebuie să o vindeți clientului pentru folosirea acasă, da? Practic este continuarea acestui produs în partea de retail. Și multă lume m-a întrebat de pudra de volum. O să vorbim cu cei de la Helen Score să scoată pudra de volum, pentru că n-au scos-o. Practic ei o au deja, numai că au băgat-o în altceva. Nu, serios, acum. Deci pudra de volum, cum o știm toți, este la cutuța aia mică, da? Și este un praf mical. Cei de la Helen Score au băgat-o și prezat. Asta e tot pe bază de pudră. Deci el de plecare are, dacă dați acum pe mână cu el, o să vă rămână pudra aia albă. Este băgat aici. Momentan, în stilul care este acum, nu știu să vă zic, o să întreb pe chiar dacă poate să fac exact ceea ce face o pudră de volum. Dar... Ce se întâmplă? Așa, dar în schimb acesta client are în exces de se foarte mult și nu are timp să spere sau așa și vrem să-i rezolvăm problema foarte repede, să dăm un pic de volum, să absorbe tot serumul ăla, da? Eu zic că este practic aceeași pudră băgată la un tub cu presiune foarte mare. Probabil mai are ceva, că mai scrie aici la ingrediente ceva. Da, el se numește jambon uscat, într-adevăr. Ce în schimb este interesant la acesta, este că există varianta galbenă și varianta maro, da? Asta ce înseamnă? Ce iese din ele deja pigmentat galben, ce iese din ele deja pigmentat maro, da? Ne ajută la rădăcinile crescute să nu se vadă pe moment până la următoarea spălare. Știți, la fel, când vine clienta în fugă, am rezolvat problema rădăcinilor crescute măcar până la următoarea spălare. Deci nu este ceva care să țină foarte mult timp. Uite așa și vei. Nu mai fac. Nu-i nimic? Nu mă răspund. Nu crește. Ziceam că... Ziceam că aștept Sângeana să vină să continue să... Scuze, vreau să o vedem. Poate n-am căzut să fost în baie. Ok, in 2 minute viene și chiar bine, am terminat cu aplicatul. Allora, adesso faccio delle schieriture. Acum vom face o șurițare. Con un trabì. Sì. E le faccio vedere. No, metti così. Le faccio prendendo, separo la mia ciotola, incomincio
una e una libera, una. La parte sopra dove c'è... Così. Allora, prendo la mia ciocca, decoloro, non decoloro, decoloro. Faccio vedere questa, decoloro, non decoloro, decoloro. Cine l-a înțeles? Repetăm? Ați înțeles, da? Decolorarea o face din nou cu ultraviolet, da? Decol Filfix. 30. 9%. Ochii place 9%, nu știu. Și în același timp, cum am spus, la decolorare folosim Silflexul. Nu mai stau capul în jos. Inițialul 1 a 1. 1, 1 e mezzo. Deci amestecul la fel, 1 la 1 jumătate. A 30. 1 la 1 jumătate amestecul, da. Deci Ultra V, 9%, 1 la 1,5. Întrebăm. Tot ce dai jos acum au fost șurici. Nu, deci la spate super natural. De ce folosești cu 9% și nu cu 6%? Perché usavi il 9% perché lei è naturale, non è... Perché usavi il 9%, 30 volume in schimbo di 20 volume? Perché vuole più scrittura, la vuole più chiara ancora. Pentru că are nevoie de deschidere cât mai mare, ca să poată obține 10 la 17 sau 10.12, care cum e. La voglio quasi bianca. În 9.12 și 10.17 vrea să ajungă cât se poate spre alb, ca să poată obține rozaliul ăla de aici, violet de aici. Adesso. Hai fatto 30? Allora, noi adesso abbiamo fatto, vabbè adesso non è ancora asciutto però si può già capire, abbiamo fatto la maschera Capetil Rame, Deci am folosit masca Capetil Aramiu, 5 minuti, 5 minute, timp de acțiune. si vede che ha un buon potere colorante. După cum se poate observa, are o putere de acoperire și o putere colorată destul de mare, dacă în 5 minute totuși am obținut așa ceva. Adesso andiamo a fare la ricostruzione con Silflex, quindi andiamo a mettere 20 grammi di step numero 2, Facem reconstrucția cu Silflex, deci 20 20 grammi di step numero 2 20 de grame de pasul numărul 1 e 5 grammi di step numero 2. și 5 grame de pasul numărul 2. E poi se lo rifacciamo se non ci basta, quindi 20 grammi di step 2 Anzi, 2. più 5 grammi di step 1. Deci facem amestec cu așa 20 de grame de pasul 2 cu 5 grame de pasul 1. Dacă nu ne ajunge, mai facem în continuare amestec, nu e nicio problemă. 20 minuti di tempo di posa. 20 de minute de timp de acțiune. Ok,